Iubiți, iubiți în pace, și zburați precum vă place, tot cântând cu vesel grai, vesel grai. Păi o să cam trebuiască să ne surăm. Ce să facem? Asta e. A pus chiar pe limbă. Ascultă-mă pe mine, dacă nu găsim două fete cu zestre, ne-am dus pe copc. Și asta numai din pricina ta. Ai fost prost și ai lăsat să te prinde cu pisica în sac. Ce pisică, nenu? E vina mea dacă s-a găsit la altul mai țeapă decât mine. Ahu, voi, dragi, cumnețică, hăi, ajungă-ți. Bătaia e ruptă din rai. Fie că prea ești aspră cu bietele copchile. Fie că apăzăște bostănăria. Eu mă zbat să le găsesc gineri protipen, dar arde-i focul să-i ardă și le-mi fac pacul ăstea cu niște boiernași de țară. De ce să ne dea la mănăstire? Și suntem noi vinovate că vrem să ne mărităm pe placul inimilor noastre. Mai bucuroasă o intra în adâncul pământului. Așa rușine de când sunt n-am pățit. Trâst! Dacă vrea clanțul și să nu vă mai aud când mă travițelele, cai mă calci pe roții! Cumnățică! Cumnățică! Iartă-le! Dă-mi pași! Simt că amețesc! Mă pierd apă! Ba să-mi faceți mai bine, a vă venim să-mi țări! Că voi da niște marghioli din ules putecara! Până aici v-a fost! Haide, treceți la tuls! Cumnățică! Cumnețică, pardon, arisăștile. Mamana, pardone, pardone, nu pește. Cum o zi, pardon, a ceux qui nous ont offensé. Vezi-le dacă-s parisuite. Fii, treacă de la mine. Dar dacă mi-ți mai ieși din cuvânt, da-ți parola de onoare cu degetul cel mare de la mâna dreaptă. Tu, vă juruiți? Tu, ne juruim! Spalați-le, îmbracați-le și hrăniți-le cum se cuvine, că s-o mârțogit de tot. Vreau să vă scot în lume, să vă scot la iveală, să vă duc la baluri, la teatruri, la soarele. Dacă ai juvaierul, trebuie să le arăți. De astăzi, în 3 luni de zile, ni pornim la ieși. Pui prin soare că s-a meșut din Focșani. A și bătut telegraf în toate părțile să ne urmărească. Alta nu ne rămâne de făcut. Ori ne păzim câteva vreme, ori ne schimbăm încă o dată numele. Și cum ai vrea să ne mai zicem? Păi eu o să-mi spun din Pungescu, Pungeanu, și tu din Bondici, Bondicescu. Da, dacă ne-am întoarce la Iași. Să mă hațe de gât creditorii, să mă strângă în spete agia. Mai bine mă însor. Dacă ai zis de măritat, ai și pe Eraldi. Curat ca așa-i. Of, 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 ce supărare de a avea o fată mare! Te silești ca s-o crești și apoi trebuie s-o pornești. La mânat vreun bărbat de neam mare și bogat, nechevos, urâcios, fetii spui că e frumos, te căscat, îngânfat, zici că-i strașnic din vațat. Și-o sucești, o învârtești ca să poți să-l ginerești. Of, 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 cât vreau de tare să am gineri de neam mare. Of, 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 ce supărare, cu o nebună ce leac n-are. Of, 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 cât vreau de tare să am gineri de neam mare. Din neam mare, din neam mare, din neam mare, mare, mare. Cum fezi logofezi ca noi? Oameni de carte să piară? Ia trage Pungescule, nei. Drag frate Bondici, care parte cine are carte? Stas! Plie! Toate! Urmăriți! Prindeți! Și arestuiți! Pungescu și Bondici! Fugiți din Poșeni! Azi, în 13, alu' Prumare! Doi coțcari răiți! Care despoaie lumea la cărți! Care își schimbă pretutindeni numele Șupățoșarea, Vasile Gângu, Saveș. Bate, bate, bate! Hai, repejor, duceți cu ferele aici în dormitor. Le încărcați, le încuiați și apoi în salonul marele cărați. Ia luați și măștile, ia luați și căștile. Asta se gulnița, pa cum s-a. Asta pe le mască, asta pe le cască. Trebuie să-ți rupt, nu jura mă, voilà, voilà.
zor, zor, dați-i zor. Scoateți chiar acum curcanii din cuptor. Și într-un paner cu mâner puneți un ceun mai mic și un culeșe. Luați și dipsiile și farfurile. Luați și vreo bucată de somon. Afumăturile și murăturile. Luați și gavanosul cu major. Eu, lumea-n cap, am scos toate roghiile din dulap. Și nu știu zău cum să scap, că nici în vreo 10 cufere nu-n cap. Luați și măpcelele, luați și saltelele. Divăialuri nu mă pot lipsi. Luăm și bazmalele, luăm și mantalele. Și corteluri poate ar trebui. Oh, dor, dor și iar dor, oh, mor. Inima mi-e plină, plină de amor. Unde mă duc, ori privesc, tot pe dânsul mi se pare că-l și catifelele, rochile de baluri ori de zi. Geaba primplorile, geaba serparile, fără dânsii nu pute trăi. A, poftiți voi, dumneavoastră, poftiți. Flecășunii. Ne închinăm matale. Sărutăm dreapta, cinstite bane, isprăvnicia ta. Să trăiești, fiule. Să ierte cinstita fața slăvirii tale. Când ați apucat, am răpit copilele. Pe mine să mă fi văzut când am fugit cu chirița. Dânsa mâna calul de-n pinteni, iar eu apucat să-mi strâns de roche ca să nu mă prăbălesc din șa. Dar nu-i nimică, tăt pățitul-i prișeput. Da, haideți o leacă mai încolo. Chirița a hotărât că de azi, în 3 zile, să ne pornim cu ducile la Ieș. Pentru că vrei jineri de bonton. Eh, bonton vrei, bonton să-i dăm. Cine zgulerați ăștia doi, Veresangule? Da, dracu-i știe. Mi-au dus un răvaș de la vărul Iopsie strachelat din Târgoviște, căci că ar fi nepot de cumnată cu Cuscra Moa și Mamaisa. Arhondas, îngăduiți-mi să vă fac cunoscuți prietenilor mei. Pliesco, spătar, enchanté, enchanté. Stosan, agă, enchanté, enchanté. Șantie, șantie. Înșanțe, înșanțe. Dumnealui e slujerul Gângu, sameșul de Focșani. Vede, Gângule. Ei, au și străgeașe, că nu sunt. Bunătatea mea, tate. Eh? Sănătate? Sănătatea e ca o iapă albă. Cum treci în dealul, cum nu se mai vede. Surdul n-aude, dar le potrivește. Ia-mi ca dâmbre. Dar ce aveți dumneavoastră la ochi? Ați prins orbul găinilor? Monșer, Musiu Gângule, ne bucurăm foarte mult de cunoștința cu dumneata. Eu? Așa, așa, așa. Nici prea, prea, nici foarte foarte. Aștept să se pună la joc și ceilalți. O, că bine zici. Poftiți, boieri dumneavoastră, poftiți! Cinstitele mele mătuși, poftiți! Pliesco, enchanté, enchanté! Vă rog, poftiți! Eh, ce jucăm? Concina, cordeaua, ghiordumul? Parcă ți-ai acus vă 2 săptămâni, că nu mai pui mâna pe cărți! Așa grești tu, omul la casă! Poftiți, poftiți, boieri dumneavoastră. Să te uiți numai la mine, relansezi numai la pot. Tu schimbi cărțile. Boieri dumneavoastră, lumea ta harisiți vreun faraon, ceva? Și-o pe Ivericule și pe urma port. Se apăm de la rădăcină. Ba nu ziua, adică vă întreb. Nu poftiți? Noi nu ne pricepem. Noi mai mult cu meșteșugul sintagmatice. Da, așezați-vă. Cărturar. Nu-i nimică, vă deprindem noi. Poftiți!
A? Ce jucăm? Stas! Ia-o fac cărțile. Poftim, ia-l! Da, miza aia. Zai și gard în platca. Cetirea necontenită a vrajelor cu caracter universal le-a cam slăbit puterea razelor vizuale. Protos! Defteros! Chita dublu! De șapte ori, platca! Ia! Fora! De 15 ori, platca! Nu poți bani măcar o carte! Ai goană de fante, nenișorule, stos. N-a că-i făcut maldone. Pardon. Pardonul ca pardonul, dar jocul-i pe bani. Pardon. Și ce cărți bune aveam, bre? Da? Dar când n-ai avut? Nu-mi fie de dioi? Mă paște bine norocul cărților. Pă, pă, pă. Prin părțile astea bântuie doi coțcari. Da, doi tării brâu din auagi. Care au curățat lumea de parale peste tot de unde a trecut. Da. Bun, 40. Merge. Și cu urma 50. Tu. E. Plie. Ei, că nu dau eu de dâns și să-i trântesc la dubă. Plie. Hai, ce-ai spus? Luați argaia, surdule. Mulțumim, dumitare. Cât de cât bătrân, sărac și bolav, mai bine tânăr, bogat și sănătos. Mergângule, joci? Ce te uiți? A? Joci orice dracu faci. Plie. Iar plie. Ia ca, de pildă, când am luat șaiul. Brusturi și coșurile, în loc să iei zaharul delicat, cu cleștișorul cel de argint, și-o făcut, o vârât plăboaile în zaharniță, o înhațat pătrățelile din zahar cu degetele și apoi l-o pus în clește. Încât mi-a venit așa, paraxân, ban când o mai și luat în râs, cât de și dâmi și ai pe călduri la iuli. Amana, găduie nu... De nu returnăm. Dar nu te-o dai. Paschil, Paschil ne dure l-o tet. Ui, mamana, nu-s avem mal de mer. Soa, qu'il passe de moi. Soa, qu'il passe de moi. Adică fiii treacă de la mine. Odihne-vu. Aristiți, aștepte-mă. Lunuț, vene de mă ajute. Pie, soro. Că sunt dobă de franțozească. Ca și mine. Uf, că mă gândesc că de azi în 3 zile avem să ne pornim la ieși. Vine să joc din bucurie, dragai, ca fiind casă. Da, păi mie. 50 de galbeni pe valet. Inelele pe damă. Așa i-a ajuns lefter. Poate cu inelele-ți mai drești busuioc. 100 de galbeni pe popă. Arhonagă. Dar de ce tragi piriga de dedesubtul cărților? A? Cine e? Auzi? Coțcăriule! Coane, n-am venit în casa dumitale pentru ca să fim ofensaliziți. Cu de-aistea, umbli!
S-a dat la o palmă, s-a primit la o palmă. Vreau satisfacție! Satisfacție? Nu satisfacție! Oare unde am avut eu pe ăștia doi? Valeu! Aștia scos care și ea din focșen pe care urmăresc eu de asta toamnă. După ei, copii! După ei! Treaba că m-am îmbatat. Dar știi, vericule, că i-am luat și banii? Eu poate vă să vă bat. Picior stâng. La degetul mic am o bătătură. Ia că așa s-ar fi cuvenit să fac și eu cu hodiniți într-o fericire, părinții mei. Mușcă-mă de nas! Cucu, vericule! Șezi, ghinișor, eu sunt bârzoi. Banuzo, fădul meu, adică te rog, ție, mă. Dacă mă respecti cu adevărat, dacă ții la bătrânețele mele, arde-mă palmă. Să rămână. Cucu, vericule, mușcă-mă de nas. Nu mă lăsa singur. Stai. Că frumoasă mai era răposata. Dar nu știu de ce îmi pare că seamănă cu un ipotimen pe care l-am mai văzut undeva. Așa! Țara date! Mulțumesc! Noapte bună, moșarvinte, fă hor-hor de-acum înainte. Cu plecăciune, boierle! Plecăciune, jupănesele! Cu plecăciune, boierle! Unde-s? Dedușii mei! Unde-s ușpanii? Pune-ți mâna! Ei! După ei! Copii! După ei! Acolo e închis! E închis! Ai la banii? Sunt la mine! Dacă scăpăm de aici, suntem oameni făcuți! Ai sus! Ține-mă! Da! Acum mai dai drumul mie! Da! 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 Prinde-o notul! Prinde-ți-i! Ne-au măsurit 300 de galbe! M-au furat toți banii! Prinde-ți-i! Ale! Pune-ți mâna la trei coșmare! Pune-ți-i! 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 Urmăriți, prinde și arestuiți, Pungescu și Bondici, fugiți din Focșani! Hai, asta am trimis-o eu! Am văzut mă trei luni! Săriți, băi! Nu-i lăsați, băi! Apoi să nu bănuiești, soro, da? Eu n-am mai jucat!
de când trăia bietul cafegiba, așa, bărbatul de-al treilea. Da? Care și-a opărit gâtul cu un felegean de cafea și s-a dus fiert pe ceea lume. Ehe, ce să-i faci? Da, ce bujor de om era. Și avea un glas de răsuna casa. Bun, hai! Ei, vă leu și... Ispravnișirea, da! Hai, măcoie! Hai, necăvânia! Ia-l lui. Ce este? Iacana, Iacana, acum am prăpădit-o. Ce-i? Am prăpădit-o. Ce-i, măi, dândală? Ce-i, Of, aici stuia, mai degrabă i-ai strâmba fălcile decât să scoți o vorbă dreaptă de la dânsul. De peșa. Mi-a dat o măria sa ca să s-o arăt din gură să spun că nu mai avut vreme să scrii și m-au pus să-mi văz de rostul. Ce spune astăzi? Dă-mi rușine. Ia încate la el și se fasolește. Parcă e dimoazelă de pansion. Dar nu mă întinde la scară. Dă parola de onoare cu degetul cel mare de la mâna dreaptă. Adică să-mi dau parola de onoare cu tine? Tu, bate-te, cucu mangosetule, să te bată, spune odată cât e spintic. Sărut gurița ma tare sufletelul meu. Valeu, cor, să mă apuce 70 de la bătaie. Bre, mă aflu pe urmele a doi coscari din Focșani. Aha. Dacă o izbândi, să știi că ai să ajungi în curând din Ireasă. Ha? Pornește la drum de îndată cu cățel, cu purcel. Alu, dacă așa au spus cu comnul ispravnic, cu purcel la hanu și al mare. Adumitale, ca un soț, îți sărut plisculețul dulce, rățușca mea. Grigori Bârzoi, ispravnic. Așa-s cu coană, așa-s, că așa au spus cu comnul ispravnic. Rățușca și sărutările le-am pus așa de la mine. N-ai zis mea tale că boierii grăiesc între dânși aligant? Hai. Bucolul ispravnic a poruncit. Mâine până în ziul să te prezinți după dânsul la ieși. Atât, am zis. Tu, bate-te toți, dragi, ce-ți te bat. Ei, și zici de asta, surioară, hăi. Mai trăim? Dacă nu ne cățăram aici, ne mâncau lupii și pătăi. Vreau afară. Că aici suntem înăuntru. Coboară. Dă-mi mână. Da. Hai, dă-te. Cum dracu s-o fi descurcând muierile în fustele astea? Săracii cai. Nici potcoavele nu ar fi rămas din ei. Mie-mi vine să mor că am pierdut răbani. Eu zic să ne întoarcem la Iași. Nu. Târgu-i mare, lume multă. Creditorii ne așteaptă cu brațele deschise? Dacă se ține fatalitatea, scai de capul nostru. A? Ce facem, coborâm? Dă-te tu jos mai întâi, că ești mai mare. Ba tu că ești mai nostimă. Ba tu că ești mai agă. Ba tu că ești mai spătar. Ce facem? Ne invităm ca oarecin la temniță? Nu m-ai pomenit de temniță, vericule, că mă înfior până în vârfundilor. Dacă rămânem aici, murim de fric și de foame. Lupii! Unde-s? Ne-au mâncat lupii. Niculiță! Pe noi doi ne-au mâncat rălupii. Ne-au mâncat lupii, ce bine. Vericule, am crezut adineaurea că ai nebunit. Mi-e foame. Și mie. Ce bun ar fi acum o măuliguță fierbinte, un borș cu găluștele și o ceapă spartă. Și o oală mare cu sarmală. La drum, frate Pungescule. La drum, frate Bondici. Pentru noi lumea e o masă, învelită în pâsnă verde, iar viața nu e alta decât jocul numit sos. Meșteșugul cel mai strașnic este artea de a nu pierde. Geniul nu-i decât talentul de a măslui, de a măslui vârtos. Dacă ai goană de fante sau te vezi că-ți pierzi norocul, n-ai decât să furi o carte. Și strigi astfel busuiocul. Cu onoarea pusă în talger, nu mai ai de ce roșii, că-și fortuna nemiloasă te-a deprins în groș. Obrazul
Sub deviza scopul scuză, mijlocul de-a-l făptui. Las rușina pentru alții și pontesc cu cinsta. Și pontesc cu cinsta. Mazu! Uite! Opriți! Oameni buni! Stați, opriți-vă! Alei, bine! Coană, ai pietate de două orfeline jefuite la drumul mare? Făi de mine, dudușilor, dar cine v-a prăpădit în halul ăsta? Dricanzii! Da. Fălău! Da, nu prădea și bani și haine și cinste! Și cinste de putea dovedi că suntem! Cine suntem? Vai nouă, unicile moștenitoare lui Psihe Satina din Drăgoviște! Sărmanele duduci! Cinstite demoazelelor! Până și eu îmi scrie noi uierului eu Psihie, îți locuiesc împreună cu dudușile mele la Grand Hotelul pentru nobili. Mulțumim! Vă rog să poftiți în trăsură! Mulțumim, mulțumim! Cum o zice Duducuță? Minotaura, spuneți Minotaura! Și Matale, cum îți zice? Centaura, madam. Sănătate! Au prădat o coază de galben! Adică să iau eu de două ori în mână și să mi se strecoare printre degete! Auziți dumneavoastră? Nu auzi. Cine s-o găsesc să ne întrebe dacă auzim? Să ajung eu, am mă pune la căs cu niște poșcălună. Eu, boier venit! Eu, Sandro Napoilă, banul său, adică vă întreb, băieți dumneavoastră, unde mergem? Apoi nu spune-mi ta că-s nepoți de verde cuscră, cu nu știu ce moașe de-a mama Isa? Să trare, săbiuță, te simți în stare a merge cu slujba cot la cot cu noi, până într-acolo încât să ajungi chiar să te și jerfești la nevoie? Ce fel să mă jerfesc? Cu totul! Și cu viața, poate, după împrejurări. Da, păi, de... Știu și eu... Păi ce fel dacă știi? Nu ești dumneata un mădular a poliției? Ba, sunt. N-aș mai fi fost să fiu. A, păi dacă ești, datoria te împinge să iei urma coțcarilor ca un prepelicar. Trebuie să-i adulmeci. Să-i afli și să-i găbuiești și dacă îi zbuti, să știi că te facem agă. Agă? Agă. Agă, agă? Agă, agă! Noi om fi tot timpul lângă dumneata și ți-om sta într-ajutor? Apoi dacă e așa, datoria noastră este să punem mâna pe coscar. Trebuie să facem și să trecem, într-un cuvânt, veniți cu mine! Ba nu, fătul meu, că se însărează și dacă a venit Irița. Iar eu nu-i întâmpinau-o în scară dinaintea anului, zău că am sfeclit-o. Și noi? Că trebuie să mergem la cucoana de gazdă. Când cuie poarta? Și eu că sunt frân de osteneală. Și eu că sufăr de cataroi, dar ne-o întâlnim mai apoi. E noi o să vă rugăm să ne iertați, căci mai avem oarici care trebuie prin târg. Cu și-am pus noi la cale... Întocmai. Iată cum am chipzuit. În lumea asta ca să-i răsune, să-ți împlinești oricare din dorinți, cel mai bun chip e să produci mult sunet, scuturând punga plină de arginți. Trin, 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 trin. Ia-mi prăbam, ia-mi prăbam, ia-mi prăbam, pam, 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 ia-mi prăbam, ia-mi prăbam, ia-mi prăbam, pam, pam. Iubite tale să-i trimiți odă, pe franțuzește ca să-i fii pe plac. Să-ți faci de grabă pantalon la modă, chete cu scârți și să-ți comanzi un frac. Apoi de vrei să intri prin saloane, unde să-ți fie fracul admirat, să te deprindă una din cucoane cu dansul cel mai nou neapărat. Când ești dacă voiești să ai răsunet și mai ales de vrei să te însori, din pungă să faci cât mai mare sunet, să fii la modă și să joci pe sfori. Drin, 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 drin. Ia-mi prăbam, ia-mi prăbam, ia-mi prăbam.
Vis de plăcere, ca să-mi aduci o mângâiere, și ca prin visa mea durere să-mi o ridici în alte. Oh, Leonaș! Eu și mă închin cu seara bună. Când ai venit în dulce târgu ieșilor? Stai, stai, nu te ridica. Nu-s nici două ceasuri. Dar ce-i cu străile astea pe tine? O să vă spun mai încolo. Așteptați o leacă până mă întorc. Lipsă scurtă vreme. Sigur, te așteptăm. Ei, și acum, copii, urmăm! Când vinul gâlgâie în pahar, când ochii veseli strălucesc, pieptul și inimi ne tresar, dul fior dulce tineresc, ridic un pahar. Plin, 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 cu vin de cotnar. Plin, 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 și tineresc în plin, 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 plin. Plin, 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 plin. Iuhu, cu sufletul ne râdem. Ha, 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 viața ne surâdem. Și că care chin, care chin, care chin, ne pasă prea puțin. Iuhu! Banii cei tineri trec în zbor, amorul trece-n pas. Și iată nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de ce e rău. Dar ce dracu, Doamne, iartă-mă, mai vrei și mâța ce? Ai primit scrisoarea mea? De cum am primit-o, n-am făcut altă decât să cerc a ajunge până la tine. Și iată, am împrumutat straile unui prieten ca să pot intra în Han fără să mă cunoască oamenii chiriții. Ai sosit tocmai la timp. Mâine seară la vremea asta împlinesc anii de majorat. Și scap de tutelă. O să fim liberi să ne căsătorim după voia inimilor noastre. Numai că mătușica a hotărât să anunț în bal, cu un ceas înainte de majorat, locuinda mea cu guliță. Altă scăpare nu-i decât să fugim din nou. La noapte, când o trece straja de-a doua oară, fă-ți o frânghie din cerșafuri și las-te pe fereastră. Eu îi fie în uliță. Te aștept cu brațele deschise. Încrede-te în mine. Și în dragostea noastră. Până la urmă trebuie să-i zbândim. Și acum du-te. Mă tem că or veni să mă caute. La revedere. Până la miezul nopții. Te duc cu bine. Domnule! Domnule, ce făceai aici cu Luluța? A, Gugulea Babachi! Tu să nu fii de ochi, că n-o stimui. Dă-mi drumul! Dă-mi drumul, că eu când mă furi, mă fac leu! N-ai decât să te faci și para. Ba, leu, para, leu, ar vrea să știi! Leu? Vineacă! Vineacă! Cine se spădește? Domnul Jucu! Și în văzură ochii Leonaș. Eu însumi, coană Chiriță. Și am venit să-mi țiu făgăduiala ce ți-am făcut la vas lui. N-o să mai ai pace cu mine până ce nu mi-ai dau o piluluță. Ba, ți-o-i da eu îndată răvaș de drum. Dă-l harule, dă-l harule. Stai,
Puneți mâna pe dânsul, săriți, slujitor, jandar! Păi, ce vuie tăi aici, da? Și faci acolo, jupâneasă? Ți-ți dragi ofițerii, încoași să vii! Dar ce s-a întâmplat? Ce-ți se pase? Ce-i schilia? Jandarmi! Agia? Iaca! Am prins-o pe dumneaei, Duduca, și-i crescut în pansioane, sărutându-se cu ofițerii! Vai de mine, și câți erau? Am răgușit! Unul singur, dar lui de ajuns! Și unde e să-l trătez la groț? Ispravnicu! Ispravnicu! Unde e? Mă fugiți! Mă zivale! Șanghi de jos! Dar lasă pistolul în corul, pacatule, că nu mai ușit de care era. Da, nimeagă! Unde mă, mă! Ce s-a întâmplat? Guliță, învață să tragă cu pistolul. Trăiască tinereția și amorul! Trec în zbor, amorul trece-n pas cu ei. Măleu alte, pacate! Treceți în odaie, demonilor, că vă trimăr la mănăstire! Uite, hai! De grabă! Hai, hai! Unsole tălcării! Păi, Charles, nu te-ai crazat nici? El pare de... Uite-te și soare tău! Uite-te și soare ta și faci! Ce face? Învață franțuzește. Ce? Je t'ai că și soră mai multă minte mai are. Dacă nu mi-ar fi cumnat, aș zice că e una de așele, știi? De care? Și tu și stai ca o mireasă. Hai, du-te la culcare. Ia numai că stai gura. Hai, călați-vă de aici. Dar ce vă este, surioarele? Mi-e frică. Ce? Dar ce aveți, dragile mele? Nimic de caldă nu mai putem. Lăsați-mă! Preda frigui. Ah, Aristițo, că trebuie să te iubesc pentru ca să fac de strajă pe gerul aista sub ferestrele tale. Numai un amor înflăcărat ca al meu poate era da 30 de graduri de frig. Cinstiți locuitori ai ieșilor, dormiți în pași, e liniște peste tot loc. Duducilor, dar de ce nu vă dezveliți obrazele? Păi dacă avem barbe... Ăsta era secretul nostru. De ce au greu psihie? Ne trimis la mănăstire. Vai, sărmanele de voi! Oh, ce crudă soartă! Povră fie! Voi nu să vă puteți mărita niciodată. Mai mult ca sigur. Nu o să ne mărităm! Că nu o să ne mărităm niciodată! Tu plânge! Plânge! Hei, mai cu suflet, păraurilor! Și aoleu, mă usuc de dorul tău. Vină, dragă, până te aștept,
să te strâng la chept. Și de-al tău dor eu îngheț și mor. Lita fa, să rută te-aș gurița. Of, noroc, noroace! Dorul nu-mi de pace. Grigore! Măi, Grigore, măi! Nu poți de al tău foc. Scoală-mi, bre! Măi, Grigore, măi, tu auzi ce aud și eu? Da, dă-mi pașe, femeie! Lasă-mă să dorm! Cum n-ai dormit dacă ești cât un somn? Cine dracu au adus privighecioarele aistea? Oare și nu mi-a fi dezerenată? Nu știu ce ți-aș face, că mi-ai prit inima rău. Ia mă ascultați, boieri dumneavoastră! N-ați vrea să vă duceți să urlați o leacă mai încolo? Coata chinița! Du-ți la față că am potrăbit-o! Cum ar inima-n mine să te ardă, să te frigă, dar de mine să te-aciungă! Hei! Ba să vă ardă pe voi, făcu gaițenii rușinate! Ce ne v-a tocmit? Cu gonășei brusturi și cociurlă. Ai lei! Săriți! Vă le mă îndrăgătă! Gălhari la fetele mele! Glicoare! Slujitori mii ei! Jandari! Puneți mâna pe dânsul! Aoleu! Nu mă lăsați mă aici, mă! Mă! Stați! Mă! Stați, mă! Of, deși nu vii strigând odată și straja aceea? Lampadie! Acachie? Să-i de grabă la cheptul meu, Afrodita inimii mele! Cum a sărință? Mă tem! Nu te teme că-s vârtos! Dă-ți drumul în brațele mele, Venus între Afroditii! Cum mi-aș da, dar mi-e rușine! Lasă rușinea deoparte! Cu ea nu ajungi departe! Să-i odată când avem vreme de pierdut! Dar mie cine-mi dă gologani? A ține de că sărim! Ce faci? Ce faci? Băi, fraților, ține-te, frate, cociurile! Hangard! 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 Stai, ce mai dă, tu ucide! Oh, pardon, c'est pas lui! Să-nătați-aș gurița. Ne-a dat o palmă? Mai de mine! Tetilor, deschideți mamaie că-s eu! Că-s eu, Chirița! E, dar și, doamne iartă-mă, v-ați ferecat pe dinăuntru? Dorăieșilor, dormiți în poș! E liniște peste tot loc! Primul strigăt! Bună, bon dieu! Le premier! Deschideți în data mare, ori sparg ușa! Vai de păcatele mele! Vai! Grigore! Buliță, monsieur Charles, bălașe, hei! Ce? Stureță, clar! Ce s-a întâmplat? Deschideți! Ce? Fetele! Deschideți! Ajutor! Ajutor! Luna, o secure! Aduceți o secure!
N-avem vreme. Păi, puneți umărul. Acum! Bună seara! Bună seara! Vai de mine! Fetele mele! Săriți! Tâlharii! Vai de capul nostru cum ne-ați tâlharii! Ce ne facem noi acum? Ce ne facem? Pujile lui mama! Cum, pamane! Oleu! Pujile lui mama! Ce? Ia uite! Așa? Așa! Ione, nu! Frățioare, fii îndurător, frățioare! Dumneata cu coane, nu mai ai cuvânt înainte de... Sufletele, sufletele, nu credi și vezi cu ochii. Credi și spun eu. Vezi ele cam disfolozite acum, dar le-a trecut. Ai venit 10 poști până la ieși ca să faci fetele de râsul lumii? Aman cu coane, până aici te vor și voi? Să mărturisiți de îndată că de nu vă întind la scară și vă pilduiesc dinaintea slujilor. Cu coane, noi... Frățioare, v-a făcut ceva? Da! Cum? Ce? Ce? După ce te-o legat de cea ceaptă, te-o rânti pe față. Ce? Ce-o făcut? Ce? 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 Așa... Înger cu pestelcă și opinci, care ne îndulcești viața cu bunătăți și ne cârpești cămașile. Dacă a venit jufunul și va găsi aici și aș primi, cu nimeni aș împărți. Atunci și cine mi-ai plinit? De aceea. Ia spre dreptitilă, pe care din noi l-ai drag? Pe acela. Pe mine? Dar de ce? Păi nimeni nu-mi zice așa de mândru ca dreapta. Dar cum îi ziceam? Fatoanto? Stai, stai că-mi vine să-mi fac moarte, domn! Ah, tu vezi! Inima-mi arde! Ah, moarte! Moarte vreau! Eu nu vreau moarte de ombre! Mie să-mi plătiți banii mei, cei 200 de galbi zâmțuiți pentru masă și casă pe 2 ani de zile. Musiu Părlitu, Musiu Părlitu, ce plăcere! De când nu ne-am văzut? N-a fost tare doar de dumneata. Da! Hai, da! Nici vorbă că-ți vom plăti. Da! Croitor, tine-l ca și... Ce mai faci, Musiu Pestrițu? Ce vește mai aflat de pe la mușterii dumitale? Tot cele de ieri și de-alaltă ieri. Aveți să-mi plătit cu totul 67 de galbeni, adică 40 de galbeni pentru 2 surtuce. Patru jilece și 4 pantaloni, 7 galbeni și 20 de galbeni pentru 2 pelerine. Mie o să-mi plătească 12 galbe pentru 6 perechi de șubote și 3 caputuri. Ciubotaru. Da, chiar eu care am cinstea să vă încalc pe mările voastre de 2 ani și paralimax. Ce bine era în pădure cu lupii. În schimb, ai câștigat amiciția noastră, Monsieur Săftian. Da, e prea puțin. Ai o plază Săftian. De Săftian ori de lac, este tot un drac. Eu nu scârpaci. Da. Eu sunt pantofar domnesc. Spune. Ori îmi plătești și îmi dați banii mei, ori mă duc la jii și... Nu striga, bă, nu striga! Eu mă duc să-mi plătească banii! Numai decât aveți puține răbdare, așa, vreo 2 luni. Nici măcar 200, nici 26 luni. Să-mi plătească de îndată, că de nu mă jur pe șeam dinaintea ochilor, că mă duc să dau șalbă la jii. Stați! Citit-o, brave, stați! Am șuguit. Da. Uite, vă plătim numai decât, poftiți plătim dincolo. Asta seara am sosit la moșurile noastre, de unde ne-am adunat răcâștiurile. Nici n-am apucat să-i numărăm. Da, poftiți, vă rog. Uite ce au grăbat de Poftiți, vă rog, Cameristă! Ioane, lustruiește ciubotele! Măi, fișor, aleargă-mi piedicatule! Ce vă hai? Adă
degrabă apa din trandafir. Să-și pună cu goala pe ochișoi. Priștiți-le cu tăriții pentru bătăturile isprăvnișiilor dumnealor. Vai de mine, ce păcate pe capul meu. Ba îmbracă pe cucoana, ba ai grijă de dăducuțe, ba calcă rochile pentru bal. Uf, că-mi vine să-mi iau câmpii. Dacă nu se mai satură și aici te-a dezbânțuit. Și apoi alt păcat, că ce se îmbrăca de pe la toacă. De când am venit eu în Iașu, ești să văd eu când m-am parte de tine. Ieri am fost la teatru, în seara asta mergem la bal la Rozmarie Novicioaia. Suit în capră Ioane, coboarte din capră Ioane. Am ajuns de haimana. O fionică, dragul meu, mă usuc de dorul tău, măi. De vestui că drăguliță ia de bade o guriță. Ia-ți-o, Nică, nu fi prost, că doar nu suntem în post. Măi! Nici că au să vină bezmetici astăzi. Ce-ați făcut cu tărâsele celea? S-a prins tărâsa tine! Te pupi! Puta-n vatim, om tipijon! O diable, pur șeșe le midi a 14 heures! Mon petit pigeon! Pigeon! Hello, bouillard, un plus vite! M-am găsit că vous êtes. Rapiră, adă rochile duducuțelor. Mersi, vai. Ia mă, stai. Dă-te în pace cu conașul, de ce te golești de mine? Îmi lași fașa, hotărâi să te fur. Nina, că voi crede tot copilul. Da, cucoane. Ține aproape ca pe o fată mare. Vrei? Ce se vreau? Să fugi cu mine, nu scăpa prilejul. Eu ți-o lua de toate, ți-o lua rochile mătase și mă lua cof ca lui Nineaca. Hai, de grabă ți-a! Nu uita, că te aștept! Așteaptă, murgule! Coconușelul, ia stai o leacă! Ce-i bă? Ești roș la față ca un rac fiert. Stai, nu? Coconușelul, nu! Ce? Ai zis ceva? Stai, unde te duci? Te-o mâniat cheva? Da, pentru că nu vrea! Ce nu vrea, combate-o minte? Nu vrea să joace cu mine contradansul cel nou, ca să văd dacă l-am deprins. Păi cum te învăț eu? Păi joacă cu mine. Dar tu de unde știi că n-ai fost la Paris ca Chiva? N-am fost la Paris, dar știu jocul mai bine ca Muzu Charlu. 1, 2, 3. La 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 na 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 na. Nu, că te ridică, te ridică. 1, 2, 3. Ridică, buniță, ridică. Acum na, hai. La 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 na. Nu, buniță, nu-mi place că tu. Tatează, măi, tatează, joacă. Ce deabră? Buniță, parabule. Ce-ți se pasă? Ia că au poftit coconoșelul să joace cu mini costradanți. Buniță, alegi un efect, avut o șambră. Ei amenu, rapidement. Rapidement. Mais c'est bon, monsieur, je suis prêt à la bonne heure. Oh, monsieur Charles, s'il vous plaît, ça me sert aux yeux, ça me sert en parte. Comme ça dit que, qu'il me saute les yeux. Si vous n'avez pas tombé amoureux, parbleu, barabul, tu es mare păcătos. Păcătos, dar cu folos. Ia spune-mi, ea știe? Pas encore. Păi nu-i spui? Je n'avais de curaj. Musu Charles, chiparosule, inima femeiască e ca o bucată de slănină. Cu cât o ții mai lângă foc, cu atât se topește mai strașnic. Dacă vrei să vii de hac, îi spui de grabă. De braga, mais comment faire? Întâi și întâi, iarăși o privire înfocată. Pe urmă te apropii de dânsa și îi sufli în ureche o vorbă înveninată. Pe care o împreun cu un suspin grozav. Te iubesc, mă, tranquil. Și-mi-și-a-tui. Apoi te asfârli în genunchi la picioarele ei și spui: te slăvesc, sunt fericit și mă giur. Zi după mine, mă giurne. Nu mă giur, mă giuri. Mă giur că voi face tot ce vi-mi porunci. Că voi face tot ce voi poruncesc. Bravo. Bravo și-i pun mâna. A dracului, om, ești tu, mă, parabil. Al dracului, mai al dracului decât Scaraoțchi. Dar și a toate femeile mor după mine. Când mă văd, își lacrimă ochii. Bonsoir, madame. Ia vezi să nu spui o coarnă de fier și să poruncesc să te bată la talpe. Je m'excuse, excusez-moi. Ia-te-mă la
Lauru. Se întinde la vorbă cu Monsieur Charles. O, madame, vous avez inima, comme la Nina. Barabulă, te omor. Ați înțeles ce v-am poruncit? Prea bine, doamnă. Orchestrul să binevoiască de acum aș ocupa locurile. Gătit ați depus lumânările? Gătit cu coană. Să le aprindem? Aprindeți-le peste un ceas. Bine. Superbă, maestoasă, te simți că ești regină, căci fruntea ți se înalță când lumea ți se închină. Ai ochi ca doi luceferi din aspra miază noapte, ce îngheață de departe a inimilor șoapte. Privirea ta măreață abia de rătăcește pe turma îngenunchiată ce-n taină te slăvește. Ingușitorilor, spuneți drept, ce-ați venit să mai îmi cereți? Ajutor, să ne dai ajutor. În ce fel? Vrem să-i jucăm o festă cu Coanii Chirița. Bine, dar cum? Avem un plan foarte bun. Numai că fără ajutorul dumitare n-o să ne reușească. Te rugăm tare mult să nu zici nu. Nu zic nu, dar vreau să știu mai dinainte ce-ați mai pus la cale. Eu o să mă dau drept sertarul Cuculeț. Chirița nu-l cunoaște. Și chiar dacă o să-i se pară ceva ciudat, lăsați-o pe seama mea. Bine, bine, dar ce o să zică musafirii? Musafirii ne sunt prieteni. Și o să-i facă plăcere să joace o festă cu Anii Chirița. La urma urmii, o să distreze cu toții. Dacă ai să-i previi, domnia ta. Mult mai trebuie să țin la dumneata ca să-ți fac și acest hatâr. În ce mă privește? Iată la ce m-am gândit. La gândesc că eu mă mânca. Să mă mânca. Sigur că da, asta e. Iaca, puneți-vă puțin tel roșu să fiți mai îmbobocite. Și doare să fii morocănoasă ca mai dăunăzi. Căutați și voi să mai zâmbiți, să mai faceți cochetărismosuri, ca așa să mărită fetele. Ei, voi, luați seama la focul. Și doare ți-a dormit, ca al vostru Sfântul Niculae. Ați auzit? Da, hei, gata sunteți? Da. Haideți dăți cu veselie, hai la bal să alergăm. Și-n plăcerea cel mai vie, până mâini să te-ați jucăm. La cei mari din bal cu tății, ferit o să ne închinăm. Ca pe scara societății, tot mai sus să ne înălțăm. Sus, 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 tot mai sus. Sus, sus, tot mai sus. Princesa de Frizet, împreună cu contele de Rigol Bosch. Mulțumesc. Fiți atenți, copii, să nu faceți o poznă prea mare. Bine. Ia să văd ce ispravă ai fost în stare să faci. Mă rog, atâta nepot am și eu. Te-ar fi prins mai bine așa ca demoazelă. Și ai fi fost mult mai cu minte. Da. Dacă te dai de gol, mai compromis. Și știi ce te așteaptă. Iertare, mătușică, am să fii mai cu grijă. Hai, hai. Hai repede, treceți în bal. Baroana Chirița vă lua, isprăvnicioasă de v-ați lua. Fi binevenită, Cucoană Chiriță. Cucoană Gahiță, sărut ochișorii. Vai, draga mea, și te-ai mai îngrășat. Puc, nu sfii din ochi, cât tare mai ești rotunjoară. Împreună cu isprăvnicia sa, cu conul Grigorie Bârzoi, Cucoana Bălașa Cârcei, Aristița și Calipsița, cu conășelul Guliță, domnii Charles Napoleon Jean-Pierre Frédéric Guillaume de Ventre-Creux, dascăl vestiți-o de Paris. Duduca Luluța Afli. La Princesse de Frise, o bună prietenă de-a mea de la Paris. Oh, madame la baronesse Chirița, que je suis heureuse de vous revoir dans votre cher pays. Et moi aussi, madame, enchantée. Enchantée? N-am văzut-o în viața mea pe zdrahoanca-i asta. Eu sunt Luluță, Leonaș. Ha! Ce este? Ce s-a întâmplat? Nimic, Mau. M-a înțepat cu broșa. Marchezul Șicar, împreună cu Duca și Concada. Oare cine ar fi boierii aceștia?
Nu mi-amintesc să-i fi văzut pe lista mea de invitați. De aici te-ai cunosc eu, îs nemți. Cui mașa? Ia să vedem, da. Mare mirare și mai seamănă ăștia doi cu brustul și cociurlă. Ira cu nețică, că parcă numai un câine-i scurt de coadă. Logofătul Protibendescu și vornicul Hârzoveanu Otsusuieni? Iaca, doi cavaleri. Iertare, înaltă doamnă, pentru cutezanță. Trecând prin minunata dumneavoastră capitală și auzind de neasemuita dumneavoastră frumusețe, când ar fi și Holtei, adă doamne. Am luat îndrăzneala să ne prezentăm simt pentru a depune la picioare dumneavoastră umile noastre complimente. Rog-vă, boieri dumneavoastră, poftiți. Hotărât lucru, asta e seara surprizelor. Vă din adins, urmi să răzare! Iaca, voinicii noștri. Oare, nu se ei, nu se poate să fie ei. Adică, se fi avut cu tezanța să se văzășeze chiar până aici? Vorba vărului înapoiilă, panul său, boier dumneavoastră. Vă întreb, adică, unde mergem? La bufet, acolo e locul nostru. Yes. Da. Yes. Ascendenții noștri erau de viță nobilă, străveche. Nu, si. Stați. Mergem după ei. Îi înconjurăm și eu vă întreb. Boieri dumneavoastră, unde se află cei mai mari hoți, cei mai mari șarlatani și cei mai mari potlogari din cât s-au dat pe fața pământului? Aici, în barbar! Și șireți ei? Măria sa, serdarul Cuculeț, aghiotantul augustății sale, pătarul Timofte în albă, împreună cu sticuitorul curții, Lică Pamină. Eu, cel de întâi și cel de pe urmă, pururea credincios și supusă slugă, a poruncat domnii tale. Câte ceasuri să fie? Cât poruncește înălțimea ta. Atât de târziu? Să înceapă balul. Polca! Bre, tu ai de prins dansul, aici sta. Îl știu, pricașel de vreu. Polca, polca, petrânciu, polca, polca, te iubim, polca, polca, petrânciu. Știu o persoană care ar dori foarte mult să joace o polca cu domnia ta. Te iubesc? Te slavesc? Și fac tot ce poruncesc. Bine, bine, carnaval. Unde-i vesel dănțuim, cine dragoste grăim. Aici poate le aranjăm, le clădim sau le stricăm, dar nici noi nu uităm, din orice să profităm. Noi este de tatale, vrem coroană coare, după zestre noi umblăm. Ia ascultă, soră, dumnealui, e chiar sărdar, sărdar? Desigur, dar de ce mă întrebi? Ba, astăzi seara îmi pare ca în vedenii. Oriunde mă întorc îmi pare tot cât dau cu ochii de obraze pe care le-am mai văzut undeva. Ți se pare, soră? Și mie mi se întâmplă să asemui oamenii uneori când se schimbă vremea. Ai un sărdar, dacă nu ții cu supărare. Da, nu cumva mai ai un frate de gemeni cu matale? Ba da, cu coană, Cheriță. Gemeni. Văzut, ce ți-am spus eu? Mulțumim. Unde-o fi Grigore, dragă? Cotion. Hai, câte-le. Grigore. Madame la princesse. Moi? Oui. Hai la joc. Da, dă-mi pașe, femeie răi. Odată cu capul. Dar nu înțelegi că de banul la ista spânzură viitorul băietului nostru. Hai că bine.
dar de când în desprilejul ăsta să-ți grăiesc. Nu vreau să-ți cer vreun lucru mare. Ce? M-am slăvit eu o favoare. Știu procedeul, pederos. Dă-mi pentru fiul meu un post. Dar spune-mi, ce știe să facă? Face orice numai să-ți placă. Șanjeile, plas! Am idei mari și oamenii ca mine zrat. Vreau să răstorn, să fac, să trec, dar vreau să știu cu ce mă aleg. Ei, col! Îi tău, îți plin de har, pot fi un vașnic gazetar, pot fi la curte amploiat, căci la Paris îți diplomat. Șanjeile, Dan! E așa deștept, vedeți, dar cât e de nedrept? Ce spui, nedrept? Mai chiar sinistru, că nu e nici măcar ministru. Linia toată! Eu vreau să-mi dați o pensie după trei bărbați ce-au fost cu mine, cu lunați, și acum puteți să răposați. Pasaj! Eu, doamne, te-aș ruga să mă faci cu o fetarbașa. Fetarbașa, dacă mi-i vrea, mai bună slogă n-ai avea. Ciubuc, cipașa mi-ar plăcea. Eu ca feci măria ta. Ah, simt că am să nebunesc. Ce au de-n versuri toți grăiesc. E boala la care bântuiește și stihomorbus se numește. Princesa mea, mai cucerit, de știi cât sunt de drăgostit. Nu știu, un pas cu un pometru? Nu mă mai iubiți, mă mătră. O, fiel, de ce nu mă trăznești? Termină, că mă plictisești. Ce-ai hotărât, măria ta? Îmi pare rău, dar n-am ce sta. Am dat pe giu și ciucurciu. Am și portat și confetat. Am O început sărdarul să latre. Pe semne că așa-i moda. Hai și noi. Când ești în pădure, trebuie să urli cu lupii. Galop! Acum e vremea, spune mâna pe dânsii. Ne așteaptă o trăsură la scara din spate. Ne așteaptă o trăsură la scara din spate. Cum ne așteaptă o trăsură la scara din spate? Ah, ce bine, dacă ce bine! Dacă toți suntem gata! Da, cu cine joacă fetele noastre? Cu ginerii mici. Disperați, tine! Aman și-mi trebuie, că și el-s disperat, fete. E? Dar nu le-ai dat fetele după dânsii și odată cu capul? Mai să le dai, frătul meu. Ba n-am. Mai. Ba n-am. Ba ai. Stați! Dragi boieri și cuconițe, e că te ies pe vornicul și pe logofătul cu fetele mele în brață. Chiriță! Așa e că-s volintiroie! Ia câtele, copchilele le vedeți, așa cum le-am propopsit de 37 de ani încheieți. Aristiți-o, mamă, s-il vă ple. Câți ani aveți vous? 18 pe 19, maman. Mersi. E toată lipsiți? 16 pe 17, mersi, maman. Ei, minșuni v-am spus. Ia-n catațele. Ce șetite, jucate, procopsite, și parisuite. Monsieur Cavaler, s'il vous plaît, le plaisez-vous, fetele mele? Oui, madame, oui, mama. Vă blagoslovesc și la capul altor fete. Oh. Dați mânele încoace. Mama, nu ne nenoroci, pa! Stai cu coane, socrule, nu ne lasa! Sârști, copchi, luați-vă, iubiți-vă. Jujuliță-mă și mulțuță-mă. Ca un lupam și-și ca tăturile. Chiriță, să nu spui amin că te-ai căi. Cu adevărat, mai am o pereche de hulubaș. Guliță, luluță, veniți în coași. Stați aici. Dă-mi pace! Dă-mi pace! Așteaptă! Așteaptă, corcolitule, că te pun la cale! Să și pe tine apuși! Ideile mi se tulbură! Îmi vine să muși pe toată lumea! Dar aș mai bate pe cineva! Guliță, logodnicul meu, nu! Altul logodnicul meu? Uite-l! Ia-că, logodnicul meu! Altă bele acum! Aici stai! Și nici nu știți cu cine răbdare aștept să fiu logodită și mai ales măritată cu dânsul. S-o prăpădit de istof! Ne la contrarie, pa! Puisque el e folă!
Oui. Est-ce que vous êtes aimable? De tout mon cœur, monsieur. Je vous déclare engagé. Să le fie logodnă într-un ceas bun. Festa e jucată. Pot să mă arăt fără grijă. Vai! Dragă Luluță, de acum ești a mea. Și nimic în lume nu ne mai poate despărți. Ioane, pune mâna pe deși. Cum îndrăzniți? Aștia-s generii mei. Doi bujori, două zarnacadele. Cocoană, am poruncă să opresc. Pentru că unul este Pungescu. Și ăsta la Bondiș. Văleu! Doi, nu-i al meu! Doi coți care vestiți, care au dezbrăcat lumea cu teșmecherii la cărți, peste tot pe unde umblat. Ne-au luat 7 puși cu aur. Mie mi-au măsluit 300 de galbeni. Din banii tăi? Aș nebun sunt, din aici prăvnicii. Vai de mine! Vai de mine, ce-am făcut! Vai ce întâmplare! Stau încremenit! De ciudă turbare, simt că am amețit. Vai ce întâmplare, am încremenit. Scandal așa mare, nu s-a pomenit. Ce să facem oare, totul s-a sfârșit. Groaza ne e mare, ne-am nenorocit. Ce bine ne pare, că i-am căptușit. Iar de scandal mare, noi ne-am răcorit. Vai ce întâmplare, dar cum ne-au îndrăznit. Rușinea așa mare, nu s-a pomenit. Ia-ți fericilături că eu îi sunt popa. Ce? Acuși învie ca o muscă de iarnă. Răleu! Ați văzut? Ama, frumos să-ți mai șări. Da ce-s marghiolile astea? Așa suntem noi, partea femeiască. Slabi de oțele. Ia, hai acasă că ia cătei. Brustul și coșurile abia ne așteaptă cu pirostrile. Fii, treacă de la mine. Dacă pentru Leonaș, mă închid cu plecăciune. Cum să-mi treacă mie printre degete bunătate de zestre? Nu-mi trebuie zestre. Mă mulțumesc cu dragostea Luluței. Iar eu nu vreau nimic decât dragostea lui. Arhon Sardar! Și cu Guliță cum rămâne? Trimite-l în volintierie, la malul Ciricului. Și? Iar? Suflețele! Trăsurile sunt la scară, cu boclucuri, cu tot. Tiranule! Așa dacă-ți place. Și nu mai lungi vorba, că vorba lungă e sărăcia omului. Te rog! Asta-i povestea. O comedie. Iar noi artiștii care o jucăm, n-avem dorință alta mai vie decât aplauze să merităm. Asta-i povestea, o comedie. Iar noi artiștii care o jucăm, n-avem dorință alta mai vie decât aplauze să merităm. Decât aplauze să merităm. Decât aplauze să merităm.